de policrom. Seninul pare atârnat în pom și soare alb e în ramurile sale. La fila următoare e un domn, purtând în sfeșnicele ancestrale rubine coapte, doruri esnivale, savori râvnite anual de om. Când, Doamne, în petale mă îmbrac, chiar dacă ele ar fi daruri sfinte, nu e destul pentru a-ți fi pe plac. Tu vrei rodire, deci te rog, Părinte, pune-mi cireșe în ram ca într-un copac, și pentru semeni dragoste fierbinte.